eu sunt Rechino, aici facem o nouă promovare alături de Veriot, este serverul lui, apropo. Da. Eu sunt default pentru că nu sunt. Este foarte șmecher, priviți, am reușit să-l ajut, am reușit să-l învăț, să-i reamintesc cum se fac aceste semne. Fiți atenți. Pot să-mi pun orice pe sabie. Dacă nu mă credeți, stați să vă Eu am 4 seturi de full protection 4. Dacă nu mă credeți, stați să vă demonstrez. Luăm un chestplate de aici și punem protection pe el. Am făcut o prostie. Vedeți? Protection, Torx, protection, unbreaking și și-au pus toate enchanturile. Ok. Arcul de asemenea, kitul acesta se numește kit Sky VIP, doar că eu nu am, mi-a dat de-o pe Veriot să facem așa. Hai că-ți dau pe ca să le prezinți. Dați Sky VIP. Fiți atenți. Stai să-mi dau clear la inventar să ziceți că ceva. Am marcat tot. Hai că-mi dau și eu clear, că 4 seturi de armură cam mult. Clear. Vezi, nu am nimic. Kit Sky VIP. Pac, și am O să-l modific. 3 stacuri de mere de aur enchant, 2 stacuri și 32 de enderpearl-uri, mâncărică să avem și toată armura gradată la maxim, bine, nu la maxim. Și punem astea în acest fel, pac, pac, pac! Și da, o să vă las IP-ul în descriere dacă doriți să intrați. Dați kit VIP, acum am adăugat, nu mai este mâncarea aia. Kit, stai să vedem și noi, kit VIP. Nu merge, that kit does exist. Da, Sky VIP. Ce Sky? Nu mai este mâncarea aia bună. Sky VIP! Credeam că ai spus numai, credeam că vrei să zici VIP normal. Și... Cred că e cam la fel, numai că îți cu puține mai multe enderpearl-uri. Sunt pe game, îmi dau pe bă. Stați să vedem ce e acolo la semnul acela IO. Boom! Mamă! Dar se pare că... Ce am pus eu pe aici, știi ce am pus? Acum am descoperit... Aici am pus golden apple. La omul ăsta. Unde? Stați. G1... Aici deja spuse, ar și săgeți aici. Pentru orice TP Veriot. Dar unde îi alea mere? Ar și săgeți aici. Mere, nu săgețile. Stai, dă-te pe la mine. Uite aici, la omul ăsta. Aici, în găurica lui. Unde e? Uite aici, la pantaloni. Uite, aici. Dar poți să faci parcurs până aici. Poți ajunge. E posibil. Deci putem... Stați să fac și eu parcursul odată. Uitați, începem de aici. Doar că eu n-am mai făcut parcurs de foarte mult timp și nu mai știu destul, nu mai știu deloc să fac. Deci să nu mă judecați. Nu! Vedeți? Nu mai știu să fac parcurs. Nu mai știu să bag sprint. Se pare că vrea să... Și da, am ajuns. Și putem ajunge foarte easy aici. Easy peasy lemon squeezy. Da, acesta este serverul. Acesta este serverul. Sper că v-a plăcut. Dacă doriți să intrați, vă lăsăm cu siguranță să intrați. Și stați să vedem ce e pe aici. Aici este o să filmeze Echinul cu un event cu grade. Aici este nimic, numai pe aici. Undeva mere OP. Ok, stai că punem noi acum ceva aici. Side. Uite, aici am pus mere OP. Unde? Și nimeni nu poate intra aici decât la event. Pus mere OP aici. Dar cum l-ai pus aici? Adică dacă nu pot intra. Și? Numai la event o să poată intra ăstea. Bă! Le spawn, dă spawn. O să spui, găsiți mere OP. Găsiți merele OP. Și dacă găsește unul, spune am găsit și ăla le primește. Ok. După episodul acesta,
să chemăm playeri să facem un event. Sper că v-a plăcut această promovare. Eu am fost Rechinu, el a fost Veriat și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Event.